Salutări! Vreau să vă arăt un pic plaja Las Canteras din Las Palmas din Gran Canaria. Și sunt pe partea cealaltă și o să filmez în așa fel încât să o înțelegeți foarte bine. Ia să vedeți ce avem noi aici. Să o luăm din stânga. Plaja are vreo 4 km și o promenadă superbă. Este lată, cu nisip fin, intrarea înapoi este lină și ce este foarte interesant este că fluxul și refluxul dimineața și seara creează o zonă specială. Dimineața, când este refluxul și apa este scăzută, acolo unde se văd barurile acelea sunt stânci. Apa se oprește acolo și practic tot ce este între stânci și plajă devine un mic lac. După ora 3-4 apa trece din nou, crește, trece peste stânci și devine iarăși ocean, da, ca să zic așa. Foarte frumoasă plaja, vremea nu este încântătoare acum, dar sezonul în Gran Canaria este octombrie, noiembrie, decembrie, ianuarie, așa că nici nu sunt mari potențial. Toate cele bune!